Maria, partea cea bună și-a luat, care nu se va lua de la dânsa. Prea Sfinția voastră, prea cuvioși și prea cucernici părinți, iubiți credincioși și credincioase, am urcat iarăși cu bucurie, cu multă dragoste și cu mare nădejde Polina Maicii Domnului și ne aflăm iarăși la Mănăstirea Hadângu ca să luăm binecuvântare de la cea care ocrotește această Sfântă Biserică, de la cea care ocrotește toate mănăstirile de aici și de pretutindeni, de la cea care ocrotește toate casele bunilor credincioși, de la cea care ocrotește pe fiecare credincios, care cu frică de Dumnezeu și cu dragoste multă față de Evanghelia Mântuitorului nostru Iisus Hristos, caută să urmeze în viața de zi cu zi pe cea care a întrupat în pântecele Său pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos. În această zi de mare sărbătoare, iubiți credincioși, suntem chemați ca pe lângă rugăciunea pe care am săvârșit-o împreună, prezidată de Preasfințitul Antonie, episcop de Bălți, ca pe lângă această rugăciune să căutăm să luăm hrană duhovnicească din cuvântul Evangheliei și din cuvântul de învățătură și să-l ducem la casele noastre. Cuvântul de învățătură întemeiat pe Sfânta Evanghelie este sămânța cea bună care trebuie luată de fiecare dintre noi și dusă la casele noastre, așezată în inima noastră ca într-un pământ bun, ca să rodească în viața de zi cu zi cele trebuitoare mântuirii noastre. Așadar, iubiți credincioși, cuvântul meu de învățătură este însoțit de un cuvânt de îndemn în același timp. Și anume, să ne deschidem larg inima, ca în inima noastră să se așeze cuvântul sfânt și el să modeleze, ca pe o frământătură bună, să modeleze și mintea noastră, să modeleze și simțirea noastră, ca faptele care vor ieși din mintea și din inima noastră să fie plăcute lui Dumnezeu și mântuitoare nouă. Sărbătoarea care ne adună astăzi în această catedrală, în această măreață biserică ce străjuiește colina aceasta a Maicii Domnului, este o sărbătoare mai nouă dintre cele închinate Maicii Domnului. Poate dumneavoastră nu știți sau poate că știți că pe lângă sărbătorile mari pe care Biserica le-a închinat Maicii Domnului, trecute în calendarul nostru cu cruce neagră, ceea ce înseamnă că sunt sărbători sau zile de peste an care ne cheamă să ne aplecăm cu mai multă osârdie spre cele duhovnicești, pe lângă aceste sărbători pe care le găsim, zic, însemnate în calendarul nostru cu cruce roșie, sunt o mulțime de alte sărbători pe care le înregistrează cărțile noastre de cult și care sunt dedicate Maicii Domnului. În tradiția românească, cărțile noastre de cult înregistrează aproximativ 20 de sărbători închinate Maicii Domnului. În tradiția greacă, tot cam atâtea, iar în tradiția rusă, sărbătorile închinate Maicii Domnului, pomenirile ei la Sinaxar, sau unele zile de pomenire închinate unor icoane ale Maicii Domnului, ajung până la 40. Toate acestea, iubiți credincioși, vor să ne arate nouă cât de importantă este Maica Domnului în viața Bisericii și cât de importantă este Maica Domnului în viața fiecăruia dintre noi. Mai trebuie să adăugăm vreun cuvânt și să ne întrebăm cât de importantă este mama în viața fiecărei familii, mama în familie pentru copiii ei. Ei bine, la o altă dimensiune, la măsuri necuprinse pentru fiecare dintre noi și pentru toată biserica, pentru biserica toată, este importantă Maica Domnului. Sărbătoarea aceasta, spuneam, iubiți credincioși, este dintre cele mai mici închinate Maicii Domnului. Însă ea este la fel de importantă pentru că pe aceeași Maica Domnului o cinstim și prin intermediul acestei sărbători. În a doua jumătate a secolului al IX-lea, pe scaunul imperial de la Constantinopol se afla un împărat numit Leon, filosoful sau înțeleptul. Și în perioada aceea, cetatea Constantinopolului era atacată de multe primejdii. Și cu mare osteneală, cu mare trudă și cu multă jertfă, împăratul Bizanțului de atunci, împreună cu armata pe care o avea sub conducerea sa, făceau față atacurilor care se repetau necontenit asupra zidurilor cetății sfinte a Constantinopolului. În această împrejurare, în aceste împrejurări, într-una dintre mănăstirile care există și astăzi, deși nu mai poartă strălucirea de altă dată, mănăstirea numită a Vlahernelor, adică mănăstirea vlahilor, strămoșilor noștri,
care se aflau pe cele pământuri și care au zidit mănăstire lui Dumnezeu, cum au zidit mănăstire și în alte locuri, și aici pe pământ românesc și în altă parte. În mănăstirea aceasta, într-o sâmbătă spre duminică, în ziua de 1 octombrie, s-a arătat Maica Domnului, unui ales al lui Dumnezeu numit Andrei, cel nebun pentru Hristos. Andrei, cel care era dedicat întru totul slujirii lui Dumnezeu. S-a arătat Maica Domnului cu cinstitul său omofor în mâini și i-a spus celui care, căruia i s-a arătat, i-a spus că ea este o ocrotitoare a creștinilor și mai cu seamă îi ocrotește pe aceea care cu credință statornică și cu evlavie mereu înmulțită îl cinstesc prin faptele lor în viața de zi cu zi, stăruindu-se să-și dobândească mântuirea. Deci Maica Domnului, iubiți credincioși, este mai cu seamă apărătoarea acelora care se stăruie să împlinească în viața lor de zi cu zi cuvântul Evangheliei. Deci ea este Maică întâi de toate pentru copiii cei buni ai Evangheliei Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Pe această minune deosebită, iubiți credincioși, se întemeiază sărbătoarea care ne adună astăzi în Sfânta Biserică. Dar noi, iubiți credincioși, care ne-am adunat astăzi în zi de sărbare în fața altarului, oare cinstim pe Maica Domnului numai pentru că s-a arătat acelui ales al lui Dumnezeu, lui Andrei, cel nebun pe Hristos, sau o cinstim pe Maica Domnului pentru că se arată fiecăruia dintre noi și că este ocrotitoarea fiecăruia dintre noi? O mamă bună își ocrotește în egală măsură pe toți copiii. O mamă bună iubește în egală măsură pe toți copiii, fie ei mai buni sau fie ei mai puțin buni. Iar Maica Domnului, ca Maica noastră a tuturor, ne ocrotește pe fiecare dintre noi. În această zi, iubiți credincioși, de dătătoare de mare nădejde, în care Maica Domnului ni se arată și nouă, ca ocrotitoarea fiecăruia dintre noi, ocrotitoarea acestei sfinte mănăstiri și ocrotitoarea caselor noastre. Trebuie să căutăm mai în adânc, iubiți credincioși, în tainele învățăturii Bisericii și să vedem de ce și cum trebuie să o cinstim noi pe Născătoarea de Dumnezeu, cea care astăzi s-a arătat nouă și s-a arătat altădată lui Andrei cel nebun pentru Hristos. Întâi de toate, iubiți credincioși, noi o cinstim pe Maica Domnului pentru că ea este adâncul nepătruns al smereniei. Nici o altă persoană din lumea aceasta nu s-a asemănat lui Hristos prin smerenia ei deplină, cum s-a asemănat Maica Domnului. Când Hristos, Mântuitorul nostru, s-a dat pildă ucenicilor săi și când s-a dat pildă fiecăruia dintre noi, pildă bună și vrednică de urmat, ar fi putut să se dea nenumărate rânduri, pentru că avea prea bogatul Dumnezeu ce să ne ofere nouă ca pildă. Însă atunci când s-a dat pildă în foarte puține rânduri, El a spus următorul lucru: învățați de la mine, că sunt blând și smerit cu inima. De aceea Maica Domnului este mai cinstită decât toți Sfinții, pentru că ea în smerenia ei deplină s-a asemănat cu Hristos, Cel care a zis: învățați de la mine, că sunt blând și smerit. Nimeni ca Maica cea Sfântă n-a învățat blândețea și n-a învățat smerenia, precum a învățat Maica Domnului de la Fiul ei pe care l-a întrupat în pântecele său, la vremea cuvenită și care s-a născut mai înainte de toți vecii din Părintele Ceresc. Pentru că smerenia este atât de importantă, Hristos Mântuitorul a zis în Evanghelie următorul lucru: că Dumnezeu celor mândri le stă împotrivă. Deci omul mândru își face potrivnic nu o persoană oarecare. Fiecare dintre noi poate știm într-o măsură mai mare sau mai mică ce înseamnă să ai potrivnici, nu-i așa? Uneori soții sunt potrivnici unul altuia. Uneori copiii sunt potrivnici părinților. Alteori părinții sunt potrivnici copiilor. Uneori frații între ei sunt potrivnici unul altuia. Uneori vecinii între ei, rude foarte apropiate sau necunoscuți, își sunt potrivnici unul altuia. Ei bine, Mântuitorul Hristos ne spune următorul lucru: cel care se mândrește, potrivnic și-l face pe însuși Dumnezeu. Dar adaugă Mântuitorul și zice: Dumnezeu celor mândri le stă împotrivă, iar celor smeriți le dă har. Cum s-a adresat Arhanghelul Mihail, Gabrielului Bisericior,
când s-a dus la Maica Domnului, să-i vestească întruparea Fiului cel veșnic al lui Dumnezeu. I-a zis așa, bucură-te, cea plină de har. Maica Domnului era plină de har, pentru că era copleșită de smerenie. Ceea ce înseamnă că omul se umple de harul lui Dumnezeu când se transformă într-o fântână adâncă de smerenie. A fost întrebat un părinte din Pateric, ce este mântuirea? Și el a zis așa, rețineți, iubiți credincioși, mântuirea este un adânc de smerenie. Bucură-te cea plină de dar și Domnul este cu tine, iar plinătatea darului, harului lui Dumnezeu, vine din plinătatea sau din adâncimea smereniei pe care Maica Domnului o dobândise. Și iată ce mai spune dumnezeiasca Evanghelie, că spre acela care are smerenie, care se împodobește cu smerenia, caută însuși și Dumnezeu. Maica Domnului, în puținele cuvinte pe care le-a rostit și pe care le consemnează Evanghelia, zice așa, a căutat Dumnezeu spre smerenia roabei sale și iată, de acum mă vor ferici toate neamurile. Deci, iubiți credincioși, lângă Maica Domnului, înțelegem că ne aflăm într-o școală sfântă a smereniei mântuitoare. Pentru că smerenia aduce mântuire în viața noastră. În al doilea rând, iubiți credincioși, noi o cinstim pe Maica Domnului, pentru că ea, ca nimeni altul, a ascultat de Dumnezeu în toate zilele vieții sale, din fragedă pruncie, când se afla la vârsta înțelegerii și până s-a mutat la cele veșnice. A ascultat de Dumnezeu. A sesizat dumneavoastră că atunci când se citește Evanghelia, preotul rostește un cuvânt care sună în felul următor. Înțelepciune drepți, să ascultăm Sfânta Evanghelie. Prin această formulă arătându-mi se că este mare deosebire între ceea ce înseamnă să auzi și între ceea ce înseamnă să asculți. Adesea auzim foarte multe lucruri. Auzim chiar cuvântul sfânt al Evangheliei și inima noastră rămâne împietrită. Urechile noastre nu se deschid spre ceea ce auzim. A asculta cuvântul lui Dumnezeu înseamnă a te face una cu acesta. Înseamnă a te lăsa pătruns de El până în adâncul ființei tale, până în cele mai adânci fibre ale ființei tale. Și de acolo să lași să izvorască iubirea față de Dumnezeu și fapte minunate plăcute lui Dumnezeu și mântuitoare ție. În Evanghelia pe care am ascultat-o astăzi, ni se spune că Hristos a intrat într-un sat oarecare și l-a întâmpinat o femeie cu numele Marta. Când Hristos a intrat în satul acela și se citește la sărbătorile Maicii Domnului acest cuvânt al Evangheliei, ne arată, iubiți credincioși, că Hristos intră în fiecare sat. În fiecare sat este prezent Hristos. În fiecare casă este prezent Hristos. Dacă în fiecare casă se pregătește omul ca să-L primească pe Hristos, cum se pregătea Marta, sora, una dintre cele două surori. Dar ne spune Evanghelia că aceasta, Marta, mai avea o soră care se numea Maria și care, așezându-se la picioarele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, asculta cuvântul lui Dumnezeu. Și Marta, la un moment dat, nemai putând să facă față pregătirilor de ospăți, pentru că avea un oaspet așa de important, s-a apropiat de Mântuitorul și a zis, Doamne, nu socotești că sora mea m-a lăsat singură să slujesc? Spune-i dar ca să ne ajute. Și Mântuitorul, iubiți credincioși, îi zice un cuvânt foarte important. Marto, te silești și te îngrijești de multe. Dar un singur lucru trebuie. Maria, partea cea bună și-a ales care nu se va lua de la ea. Și care era partea cea bună, iubiți credincioși? Era ascultarea cuvântului lui Dumnezeu. Ceea ce înseamnă că atunci când noi ascultăm cuvântul lui Dumnezeu și mai ales când îl facem lucrător în viața noastră, noi ne-am ales partea cea bună. Am să vă spun un lucru acum, iubiți credincioși, la care poate v-ați gândit foarte puțin. Și anume, dintre dumneavoastră adesea înaintați către altar pomelnicul în care scrieți și în care vă rugați zicând să-i dea Dumnezeu fiului sau fiicei mele, să-i dea Dumnezeu partea cea bună.
Ce înțelegem noi prin partea cea bună? Înțelegem adesea bunăstare materială. Înțelegem adesea o poziție foarte importantă în societate. Înțelegem fără îndoială iubire pe care s-o arate în mod deplin fiului sau fiicei noastre pentru care ne rugăm. Iubiți credincioși, Evanghelia așează valorile într-o altă ordine. Și iată care este această ordine. Partea cea bună înseamnă să iubești Cuvântul lui Dumnezeu, să iubești pe Dumnezeu însuși și să asculți de cuvinte de Cuvântul lui. Maria, partea cea bună și-a luat. Iar partea cea bună este ascultarea de Dumnezeu. Ceea ce înseamnă că atunci când ne rugăm ca Dumnezeu să dea fiului sau fiicei noastre partea cea bună, ne rugăm ca să-i dea o persoană care întâi de toate să asculte de Dumnezeu. Cine ascultă de Dumnezeu, n-are cum să nu-și iubească familia. Cine ascultă de Dumnezeu, n-are cum să nu-și iubească soțul sau soția și soția în orice împrejurare. Cine ascultă de Dumnezeu, n-are cum să-și abandoneze copiii. Cine ascultă de Dumnezeu, n-are cum să îl urască pe semenul lui. Cine ascultă de Dumnezeu, n-are cum să fie nedrept în viața lui de zi cu zi. Cine ascultă de Dumnezeu, devine iubitor chiar și al vrăjmașilor lui. Partea cea bună, iubiți credincioși. Iar partea aceasta cea bună, identificată în Evanghelie cu ascultarea de Dumnezeu, și-a asumat-o Maica Domnului în chip de plin. Nimeni ca Maica Domnului n-a ascultat de Dumnezeu și de Cuvântul lui Dumnezeu. Iar cinstitorii Maicii Domnului trebuie să facă întocmai, să asculte de Dumnezeu. Dacă am ascultat de Evanghelia în biserică, iubiți credincioși, și ne întoarcem iarăși la faptele cele rele, dacă am ascultat de Evanghelia și suntem în continuare, după ce am părăsit biserica, pasivi în viața noastră duhovnicească, dacă am ascultat Evanghelia și nu ne îngrijim de mântuirea celor din familia noastră, de mântuirea soțului, a soției, de mântuirea copiilor, în zadar am ascultat Evanghelia. Dar când ascultăm Evanghelia și o ducem în casele noastre și încercăm nesărând să o facem lucrătoare și în viața noastră, și în viața celor din familia noastră, atunci însuși Dumnezeu pune umărul în această lucrare, alături de noi, în această lucrare sfântă și sfințitoare. Și în al treilea rând, iubiți credincioși, și cu aceasta voi încheia, o cinstim pe Maica Domnului pentru că ne ocrotește casele. O cinstim pe Maica Domnului pentru că este alături de noi, ajutându-ne în necazuri, și o cinstim pe Maica Domnului pentru că este alături de noi, înmulțindu-ne bucuriile. De unde știm noi lucrul acesta? Oare doar din relatarea sinaxarului zilei de astăzi, în care Maica Domnului ni se arată ca o ocrotitoare cu cinstitul ei acoperământ fiecăruia dintre noi? Sau știm și din Cuvântul Sfânt al Evangheliei, al cărui adevăr este de netăgăduit? Fără îndoială că și din Evanghelie, iubiți credincioși. Auziți, s-a făcut nuntă în Cana Galilei și mama lui Iisus era acolo, ceea ce înseamnă că mama lui Iisus se duce la toate nunțile și se duce ca să rămână în familiile sfințite prin taina nunții. S-a dus Maica Domnului acolo. Și la un moment dat s-a terminat vinul și Maica Domnului s-a apropiat discret de Fiul ei și Mântuitorul nostru și i-a zis, nu mai au vin. Și pentru că Maica s-a mijlocit, Hristos a preschimbat apa în vin și vinul pe care l-a făcut Hristos era mai bun decât cel din tâi. Dar, iubiți credincioși, ceea ce scapă observației noastre este un cuvânt strecurat acolo și nu din întâmplare. Ne spune că după ce Maica Domnului a spus Mântuitorului cele ce s-au întâmplat, s-a întors către cei ce erau de față și le-a zis să faceți tot ceea ce vă va spune. Din această relatare noi înțelegem că Maica Domnului este prezentă în familie, că Maica Domnului este prezentă în mănăstire, că Maica Domnului este pretutinde și în mod discret sesizează ceea ce ne trebuiește nouă. Și mai ales sesizează trebuințele noastre spre a noastră mântuire. Că Maica Domnului este prezentă și sesizează.
Fiecare dintre noi putem să ne amintim un cântec din copilăria noastră, când am simțit că mama noastră, că mamele noastre au sesizat că avem nevoie de o anumită, de un anumit lucru, nu-i așa? O mamă atentă, o mamă iubitoare sesizează totdeauna lucrul acesta și îl sesizează în chip de plin, în chip de săvârșit. Ei bine, Maica Domnului, care este Maica noastră a tuturor în același timp, cu mult mai mult și cu mult mai bine sesizează toate lucrurile acestea. Însă, iubiți credincioși, după ce a sesizat, s-a întors către cei de față și le-a zis să faceți tot ceea ce vă va spune. Cu alte cuvinte, să ascultați de Dumnezeu, să ascultați cuvântul Evangheliei. Iată așadar, iubiți credincioși, trei lucruri pe care le învățăm de la Maica Domnului și pentru care o cinstim în mod deosebit și care ne dau, sunt dădătoare de multă nădejde în același timp fiecăruia dintre noi. Adică învățăm de la Maica Domnului smerenie adâncă, învățăm de la Maica Domnului că ea a ascultat de Dumnezeu în chip de plin și învățăm din comportamentul Maicii Domnului că ea ne ocrotește pe fiecare dintre noi. Învățătură și nădejde deopotrivă, nădejde și învățătură în același timp. Aceste cuvinte, iubiți credincioși, să le luăm acasă când coborâm de pe colina Maicii Domnului, să le ducem în casele noastre și să le facem roditoare. Și de vom face lucrurile acestea, măcar pe acestea, iubiți credincioși, Maica Domnului va fi cu cinstitul ei omofor, nu doar asupra mănăstirii vlahernelor din Constantinopol, nu doar asupra acestei mănăstiri în care ne aflăm astăzi, ci Maica Domnului cu cinstitul și ocrotitorul ei omofor va fi peste fiecare dintre noi. Cu rugăciunile Maicii Sfinte, Hristos Domnul, să vă miluiască și să ne mântuiască pe noi, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Amin.